Salutare! Bine ne-a regăsit la un nou videoclip. Astăzi aș vrea să discutăm despre un subiect cu privire la importanța unui sistem de ventilații pentru o casă, pentru o construcție. Știm foarte bine că aerul proaspăt, aerul curat este foarte important pentru sănătatea noastră, dar și pentru confortul pe care îl putem avea sau pe care ne-l putem dori atunci când suntem în zona interioară a unei construcții sau, poate chiar și o casă sau o clădire de birouri. Astfel că sistemele de ventilație joacă un rol foarte important și în momentul ăsta, din punctul meu de vedere, dacă vorbim despre marile orașe sau aglomerările urbane, un sistem de ventilație bine pus la punct, și aici mă refer la sisteme mecanizate, altele decât a deschide geamul și, sistemele clasice, mi se pare că este un lucru de o primă necesitate și foarte important de luat în calcul de la începutul fiecărui proiect. Înainte de a începe, am să vă duc aminte de butonul de subscribe pe care îl găsiți chiar aici, butonul de like care ajută foarte mult și dacă veți apăsa și clopoțelul, veți putea fi notificați de către YouTube atunci când eu aduc clipuri noi. De obicei de două ori pe săptămână, marțea și vinerea, și în felul acesta veți avea acces la noile subiecte. Revenind, o să discutăm despre sistemele de ventilație și mai exact importanța unui sistem de ventilație pentru o construcție, pentru o casă, pentru o clădire de birouri, orice funcție ar avea ea, trebuie să punem puțin accent pe acest sistem. Primul lucru pe care vreau să-l punctez în acest material ar fi importanța aerului curat. De ce este așa important aerul curat dintr-un spațiu interior? În primul rând, trebuie să ne dăm seama că sănătatea noastră depinde foarte mult de aer și de apă. Și atunci când vorbim despre spațiile interioare, aerul este mult diferit. Aerul din spațiul interior poate fi mult diferit față de cel de afară. Și nu poți să pui un organism precum ar fi corpul uman să treacă prin schimbări atât de radicale. În principiu, cel mai bun aer și cel mai frumos aer este cel din natură, de la munte, spre exemplu. E foarte greu de recreat treaba asta într-un oraș, într-o zonă aglomerată. Dacă ne gândim la un oraș cu cât mai mare densitatea este de trafic auto și poluarea este mai mare. În momentul ăla trebuie să ne dăm seama că aerul de afară de cele mai multe ori poate fi atât de nociv încât ne poate aduce stări de oboseală, stări de senzații de rău, fiecare poate să simtă pe propria piele diferite senzații. Atunci când ajungem în spațiul interior, vom avea un alt mediu, un alt tip de aer. Pentru a ajuta starea noastră de bine și să avem grijă de sănătatea noastră, un aer curat, un aer filtrat este foarte important. În primul rând, pentru sănătate. Ne va ajuta să fim mai sănătoși. În al doilea rând, pentru a ne simți mai bine. În al treilea rând, aerul curat ajută foarte mult și la productivitate. Dacă aerul este mai oxigenat și este mai curat, în momentul ăla poți să fii mai bine ancorat în realitate, astfel încât să te concentrezi mai bine pe ceea ce ai de făcut, și mai ales aerul curat ajută foarte mult și la momentele de odihnă. Dacă aerul nu este atât de bine oxigenat, nu ne vom simți deloc odihniți. Un sistem de ventilație pe care îl puteți include în proiectul vostru încă de la început, va ajuta prin sistemele de filtrare să purifice acest aer care, în teorie, trebuie mișcat. Dacă aerul devine static și nu se mișcă, este destul de greu de regenerat. Recircularea aerului și folosirea sistemelor de filtre va ajuta foarte mult la regenerarea lui. Asta înseamnă că vom putea să avem mereu o cantitate de aer proaspăt, astfel încât noi să ne simțim mai bine și să ne putem desfășura activitățile pe care le desfășurăm în spațiile interioare într-un mod corect și având grijă de sănătatea noastră. Cum avem grijă de aerul curat? Grija asta de aerul curat, de a avea aerul curat în interiorul spațiilor construite, este destul de complicată în momentul ăsta. Cu cât orașul este mai aglomerat, cu cât traficul este mai dens în zona respectivă unde este construcția,
cu atât aerul va necesita o mai mare atenție. Ca să aveți grijă de aerul curat, sunt necesare sisteme de filtrare. Sistemele de filtrare sunt destul de multe în momentul ăsta pe piață și vă puteți face o idee consultând oameni și specialiști în acest sens, care vă pot spune specificațiile și avantajele pe care le puteți obține în urma fiecărui tip de filtru. În special, sistemele de filtrare ajută foarte mult la purificare și la refacerea aerului care trebuie tot timpul reîmprospătat. Spre exemplu, un sistem bun de filtrare te poate ține foarte departe de alergii și în momentul ăsta cred că sunt foarte multe persoane care se confruntă cu alergii care generează stări neplăcute, un disconfort foarte mare, unele alergii nu te pot lăsa să dormi, unele alergii nu te pot lăsa să te odihnești, nu te pot lăsa să te concentrezi. Dacă ne dăm seama, în momentul ăsta cred că a început sezonul cu alergia de ambrozie, nu știu foarte clar pentru că nu mă confrunt cu treaba asta, dar am cunoștințe care se luptă din greu cu treaba asta și nu le este deloc bine. Un sistem de ventilație pentru un spațiu interior te poate ține departe de această alergie și dacă ești o persoană cu această problemă la ambrozie, s-ar putea să poți să rezolvi mai mult ca sigur cu un sistem de ventilație cu recuperare, adică să ai tot un circuit închis și să filtrezi aerul și să-l reîmprospătezi în permanență, s-ar putea să poți să rezolvi treaba asta mai mult ca sigur. Ceea ce îți va da o stare de bine și te vei putea concentra, te vei putea odihni și îți vei putea vedea de treburile și planurile pe care le ai stabilite zilnic. Pentru că treaba asta cu ambrozia este destul de problematică, mai ales în București, unde sunt foarte multe terenuri care sunt lăsate de izbeliște, care au tot felul de vegetație dubioasă și chestia asta s-a răspândit foarte mult în ultimii ani. Așa că dacă ești una dintre persoanele cu probleme, ar trebui să te gândești foarte mult dacă poți să faci ceva pentru aerul din casa ta. Și asta intră la grija pe care o poți aloca aerului din spațiile interioare. Contează aerul proaspăt din casă, dintr-o construcție pentru starea de bine? Păi așa cum am zis și mai devreme, aerul cu cât este mai fresh, cu cât este mai proaspăt, cu cât este mai oxigenat, cu atât te va ajuta să-ți poți realiza toate planurile, toate activitățile și mai ales să te odihnești mai bine. Cu cât aerul este lipsit de oxigen, cu atât îți va fi mult mai greu. Dacă o să observi, unul dintre testele cele mai simple ar fi diferența de la a te odihni la o temperatură ridicată mai mare și la o temperatură mai scăzută. Spre exemplu, iarna. Dacă vei încerca să dormi la o temperatură de 27 de grade, ceea ce e foarte mult, te vei simți și te vei trezi obosit. Dacă vei încerca să dormi la o temperatură mai scăzută, adică 18 sau 19 grade, ceea ce pentru noi la România cum e prea frig, vei observa că te vei trezi mult mai odihnit. Temperatura scăzută va ajuta sistemul și mai ales sistemul nervos să intre într-o stare de relaxare mai rapid și să câștige timp și să câștige orele să se odihnească. Momentul ăla, ăla este primul și cel mai simplu test. E, la fel este și cu aerul. Cu cât aerul este mai curat, cu cât aerul este mai oxigenat, va ajuta sistemul respirator și organismul tău să facă față mai ușor, fără a depune foarte mult efort, astfel încât tu să poți să te odihnești mai bine și să ai o stare de bine mai ușor, fără să simți atât de multă oboseală. Influențează aerul proaspăt starea de odihnă și oboseală? Da, clar da. Cu cât aerul este mai proaspăt, cu atât starea de odihnă este mai bună și starea de oboseală o poți ține mai departe. Cu cât aerul este mai viciat, așa îi se spune în anumite termeni tehnici, cu atât starea de oboseală este mai pregnantă. Spre exemplu, în clădirile de birouri, sistemele de ventilație HVAC sunt vitale. Dacă ele nu ar exista,
În primul rând, exista un disconfort foarte mare și pe lângă acest disconfort există studii foarte clare că lipsa unor sisteme de ventilație sau lipsa funcționării corespunzătoare a sistemelor de ventilație într-un spațiu cu o adunare de oameni, cum ar fi clădirile de birouri, duc la scăderea productivității. Ori niciun angajator care are 50 sau 100 de oameni pe un etaj nu își dorește ca oamenii să fie mai obosiți, să fie mai lipsiți de atenție sau să nu poată lua decizii. Ai nevoie de aer proaspăt și există studii speciale pe chestia asta, astfel încât să ai în permanență un aer proaspăt pentru oamenii de acolo. Există chiar și strategii de marketing care folosesc aerul proaspăt și modul cum este el livrat în spațiul respectiv, mai exact pentru magazinele de la marile branduri, modul cum este el livrat în spațiul respectiv și, nu știu, oxigenarea, chiar inserarea de oxigen pur, chiar și anumite esențe care să dea un anume miros, pot influența o stare de bine și o stare de relaxare atât de bună, astfel încât pot influența atenția la produse sau chiar și vânzarea. Deci există foarte multă atenție pe partea de ventilație. De asta cred eu că este foarte important să vă gândiți și voi atunci când vă construiți o casă sau o construcție care poate fi un spațiu de birouri sau poate un spațiu de producție, pentru că și acolo sunt oameni mulți, să vă gândiți foarte atent la tot ce înseamnă sistemul de ventilație. Sistemul de ventilație este foarte important și în orașele mari nu funcționează ideea de a deschide geamul și a aduce aer proaspăt, pentru că nu ai de unde dacă totul afară este foarte, foarte, poluat sau foarte mult praf, nu ai de unde. Iar din punct de vedere energetic, în momentul ăsta, deschiderea geamului nu mai este favorabilă, pentru că dacă ai răcit un spațiu pe timp de vară și ai adus aer condiționat și ai răcit spațiul respectiv, ai deschis geamul să aduce aer proaspăt, ai pierdut tot aerul rece, drept urmare tot ceea ce ai consumat pe factura de curent devine nesustenabil. Iarna la fel, dacă deschizi geamul vei aduce frig în loc de căldură, drept urmare vei pierde ceea ce ai consumat deja ca și resurse. Dar există în momentul ăsta sisteme care te pot ajuta să ai tot timpul aer proaspăt fără să deschizi geamul sau ușa. Și în momentul ăla, geamurile, ferestrele și ușile au o altă funcțiune și pot fi doar pentru siguranță, doar pentru vizibilitate. Desigur, nu o să renunți niciodată și nu o să poți să anulezi geamurile deschise sau ușile pe principiul ăsta. Dar nu le vei mai deschide, că nu vei mai avea nevoie, dar totodată te vei asigura, tehnic vorbind, că vei avea tot timpul aer proaspăt. Cred eu că trebuie să vă gândiți foarte atent la treaba asta și vă va ajuta foarte mult. Până data viitoare, vă recomand să vă uitați pe canalul meu, că mai sunt acolo vreo două subiecte chiar despre ventilație și despre importanța sistemului de ventilație, astfel încât să aflați și alte lucruri de ordin tehnic și în felul ăsta puteți să aveți mai multe detalii pe subiectul ăsta. Vă recomand să apăsați butonul de like și butonul de subscribe și ne vedem data viitoare. Vă salut și spor la treabă!